Copii, am o problemă de viață și de moarte, ajutați-mă, vă rog! Ce s-a întâmplat, domn profesor? A murit cineva? Vi s-a stricat kendama? Arde școala? Hai măi, Oana, mai taci din gură, ce-s cu prostiile astea? Cum să-i se strice kendama? Ce ai pățit? Spuneți, domn profesor, ce s-a întâmplat? De ce sunteți așa de panicat? Domn profesor e supărat pentru că Pichi e răcit și n-a venit la școală. Nu mă, copii, mă, ce-s cu prostiile astea și cu întrebările astea? Am o problemă mult mai gravă. Nu știu ce mașină să-mi cumpăr. BMW sau Audi? Audi sau BMW? Ajutați-mă, vă rog, că nu știu. Săracul domn profesor nu știe ce mașină să-și ia. Luați-vă, domn profesor, Audi. E roșu, e frumos. Cum adică să-și ia Audi și roșu? Audi e pentru fetițe. Luați-vă, domn profesor, BMW. E pentru șmecher BMW-ul. Audi este pentru șmecher, BMW e pentru cocalar. Deci avem 2 voturi pentru Audi și 1 pentru BMW. Am nevoie de ajutorul vostru, să scrieți în comentarii.